Planeta Pământ. Am vorbit deja despre planeta noastră și poziția ei în sistemul solar într-una din lecțiile trecute. Cu un diametru de 12.700 de kilometri și o masă de 5.973 de mii, 600 de mii de kilograme, adică 5,97 ori 10 la puterea 24 kg, Pământul are o formă pe care o denumim sferoid de rotație sau aplatizat, adică este o sferă turtită la poli. Raza lui la ecuator este cu 43 de kilometri mai mare decât raza măsurată la poli. Să vorbim un pic despre istoria Pământului. Pământul, împreună cu sistemul solar, s-a format acum 4,6 miliarde de ani dintr-un imens nor de gaz și praf stelar. În următorii 10 milioane de ani, centrul acestui nor extrem de dens s-a încălzit și a devenit soarele nostru. Restul de materie a continuat să se rotească, formând, în final, planetele, lunile și asteroizii. În primele 500 de milioane de ani, temperatura pe Pământ era foarte ridicată, cu frecvente erupții vulcanice și o atmosferă rarefiată formată din metan, amoniac, vapori de apă și neon, dar fără oxigen. Odată cu apariția procariotelor, care sunt organisme unicelulare fără nucleu, acum 4.000 de milioane de ani, începe procesul lent de dezvoltare a vieții pe Pământ. Atmosfera rămâne încă un amestec de gaze vulcanice, dar își fac apariția primele oceane și continente. Această eră durează 1500 de milioane de ani, iar la finalul ei apar primele forme de viață complexe, eucariotele, din care fac parte și unele organisme multicelulare. Tot în această epocă, bacteriile încep să producă oxigen, transformând atmosfera Pământului. Apar plantele, animalele și unele ciuperci. Abia acum 538 de milioane de ani apar formele de viață complexe, inclusiv vertebratele, care încep să domine oceanele. Tot atunci se formează și continentul unic, Pangaea, care mai apoi se va rupe în Laurasia și Gondwana, din care se vor rupe mai departe continentele lumii pe care o cunoaștem noi. Încet, formele de viață părăsesc apele și cuceresc uscatul. În această ultimă perioadă au loc câteva fenomene majore de extincție, precum dispariția dinozaurilor, în urma cărora își fac apariția păsările, descendenți direcți ai dinozaurilor, și mamiferele. Structura Pământului. Interiorul planetei noastre are o structură complexă și e compus din roci supraîncălzite. Geologii definesc 3 straturi majore. Un nucleu care se află la 2900 de kilometri sub scoarța terestră, format în principal din metale grele, fier și nichel, în stare solidă, învelite într-un strat de metale grele topite. Deasupra acestui nucleu se află mezosfera, sau mantaua inferioară, alcătuită din oxizi și silicați de fier, nichel și crom. Mezosfera reprezintă 84% din volumul total al Pământului. Unele părți din manta sunt în stare topită și, prin urmare, sunt în continuă mișcare. Ele ajung la suprafață în timpul erupțiilor vulcanice și prin faliile oceanice, despre care vom vorbi un pic mai jos. Ultimul strat, crusta, este cel mai subțire strat, reprezentând doar 1% din masa Pământului. Crusta de sub oceane este și mai subțire, are cam 6 km și este densă, în vreme ce crusta continentală este mai groasă, 30-50 de km grosime, dar mai puțin densă. Aceasta din urmă este cea pe care se desfășoară viața pe Pământ în toate formele ei și de care depindem noi toți. Nimeni nu s-a aventurat vreodată mai departe de crusta terestră, care se mai numește și litosferă. Aici ne construim orașele, facem agricultură sau minerit. Pe litosferă au apărut primele forme de viață și aici se desfășoară toate ciclurile chimice care o întrețin. Crusta este formată dintr-o serie de plăci tectonice, care se îmbină ca piesele unui mozaic și care se află în continuă mișcare. Există 7 sau 8 plăci majore și multe plăci minore. Acolo unde plăcile se întâlnesc, în mijlocul oceanelor sau la suprafața continentelor, au loc mai multe tipuri de procese în funcție de direcția lor de mișcare.
Încă câteva cuvinte despre planeta noastră pentru încheiere. Traseul pe care ea se rotește în jurul Soarelui se numește orbită. Orbita nu este perfect circulară, ci ușor ovală. Fiecare călătorie în jurul Soarelui are 940 de milioane de kilometri și se numește revoluție și durează un an. Dar Pământul se rotește în același timp și în jurul propriei sale axe. Axa Pământului este verticala imaginară care leagă polul nord de polul sud, dar ea nu este perfect perpendiculară pe orbita Pământului, ci este înclinată la 23,5 grade. O rotație completă a Pământului în jurul axei durează 24 de ore. Viteza de rotație nu este egală la pol și la ecuator. Dacă la ecuator viteza de rotație este de 1670 de km la oră, la paralela 45, unde se află și România, viteza de rotație este doar de 1180 de km la oră.